Bine ați venit, dragilor din Zodia Taur, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii iulie, perioada cuprinsă între 20 până pe 26 iulie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Taur, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Ca de fiecare dată, vreau să le mulțumesc tuturor celor care sunteți în permanență aici lângă mine, care mă susțineți prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase, gesturilor de apreciere și fiecărui gând bun care vine din partea voastră, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Cei care sunteți noi pe acest canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau poate pur și simplu v-a plăcut, nu uitați să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, haideți să vedem, dragilor, ce este important de știut pentru voi în această nouă săptămână de iulie, cuprinsă între 20 și 26 iulie. Și avem un soare în pești. Ce frumos! Un soare în pești care îmi vorbește de o perioadă în care vocea voastră interioară chiar poate fi un ghid de luat în seamă, de încredere. Trebuie să începeți să vă oferiți timp pentru liniște, să ascultați ce vă transmite sufletul vostru. Poate că unii aveți o inclinație așa mai artistică către muzică, poezie, meditație sau în general orice practică spirituală care pe voi să vă poată ajuta să vă cunoașteți mai bine, să vă ajute să găsiți răspunsurile pe care voi le căutați. Și poate, să zicem așa, e o perioadă în care începeți, chiar dacă nu aveți aceste înclinații artistice, să începeți să vă puneți anumite întrebări foarte profunde. Să vă întrebați ce vă dă, de exemplu, cu adevărat sens. Ceea ce faceți voi este în armonie cu valorile voastre, cu principiile voastre, da? Poate că unii dintre voi aveți niște calități nebănuite, aveți niște daruri cu care ați venit în această lume și poate că n-ar fi rău să-l și scoateți în evidență, da? Să-l puneți la treabă, să vă folosiți de aceste calități, de aceste abilități ale voastre. Câteodată e bine să visăm, să nu ne pierdem speranța, dar desigur trebuie să și verificăm dacă ceea ce noi credem că este, la ceea ce noi visăm, la ceea ce noi sperăm, totuși este susținut și prin fapte. Pentru că intuiția și realismul chiar uneori chiar pot merge împreună, mai ales dacă voi vă aflați într-un moment de confuzie sau sunteți un pic blocați în luarea unei anumite decizii. Poate că ar fi bine să nu căutați răspunsurile doar în exterior, ci să căutați răspunsul în interiorul vostru. Dar pentru a face treaba asta, cer scuze, pentru a face treaba asta aveți nevoie de liniște interioară. Și această liniște chiar vă poate arăta drumul mult mai clar, să vă îndepărtați așa de zgomotul ăla din jur. E o perioadă în care ar fi bine să fiți atenți la iluzii, la promisiuni prea frumoase sau la acele persoane care pot profita de această sensibilitate a voastră din această săptămână. Bine ar fi să evitați cam orice formă de exces sau de evadare din realitate. Voi sunteți un semn de pământ, în general foarte ancorat cu pământul,
Totuși acest soare în pești, fiind un semn de apă și unul, să zicem, care are ca și parte ușor negativă, de multe ori se cufundă prea mult în vise, în speranțe deșarte. Deci încercați totuși să păstrați un echilibru între această energie a peștilor și totuși energia voastră foarte bine ancorată cu pământul. Așa că fiți atenți la ce vi se promite, mai ales dacă pare prea frumos să fie și adevărat, sau la acele persoane care să profite în această săptămână de sensibilitatea voastră un pic mai crescută și nu rămâneți ancorați totuși, păstrați această conexiune spirituală, dar cu picioarele pe pământ. Da? Mintea trebuie să vă fie limpede și să te aliniezi, ca să spunem așa, într-o modalitate cât mai înțeleaptă. Da? Să păstrați un echilibru între ceea ce vă doriți și să știți să delimitați ce este real și ce nu. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Taur în perioada 20-26 iulie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Oricum, să știți că, dat fiind și faptul că e un soare totuși în pești, și intuiția, ar fi bine să vă ascultați această voce interioară, pentru că vă poate ajuta cu atât mai mult cu cât poate unii dintre voi chiar aveți pe ascendent, poate o zodia pești, sau de ce nu și alte zodii de apă, rac sau scorpion. Haideți să vedem acum. Și avem un rege de bâte, zodii de foc, regleu săgetător, avem justiția, zodia balanță, deocamdată. Haideți să le și clarificăm. Ceva pe partea banilor va fi important în această săptămână. Haideți să vedem. Clarificăm, te rog, pentru dragii mei din Taur, cavalerul de bâte, perioada 20-26 iulie. Clarificăm cavalerul de bâte. Clarificăm justiția, te rog. Ceva acte, documente legate posibil de bani. Clarificăm doiul de spade. Foarte multe. Clarificăm șasele de monede. Și clarificăm surpriza săptămânii. Bun. Haideți să vedem pe parte profesională. Pe parte profesională avem un cavaler de bâte. Se pare că în sfârșit, pentru cei care poate aveți pe ascendent zodii de foc, posibil berbec, leu sau săgetător, cineva iese dintr-un blocaj, dintr-o perioadă de stagnare pe parte profesională. Ați traversat o perioadă cu spânzuratul aici în care ori voi ați simțit nevoia să faceți o pauză înainte de a continua poate cu un plan, adică a fost o oprire voluntară, să-i spunem așa, temporară, pentru a regândi lucrurile, a schimba modul în care priviți o problemă profesională. Da? Asta poate pentru că ați vrut să analizați o situație și dintr-o altă perspectivă, sau poate ați acceptat o perioadă în care lucrurile ați văzut că nu avansează foarte rapid. Alții poate au așteptat o anumită aprobare, un anumit răspuns important, dar cumva lucrurile ori voit, ori nevoit au cam stagnat. Vine acțiunea. Și ce acțiune vine cu acest cavaler de bâte? Vine
apare dorința. Dorința de a acționa foarte rapid, dorința de a porni proiecte noi, dorința de a vă lansa, poate, mai ales cei care aveți propria afacere, vreți să vă lansați acum un produs, o campanie rapidă, da? Există foarte multă inițiativă, foarte mult curaj, foarte multă energie și voi se pare că sunteți dispuși să încercați lucruri noi. Acum, dacă nu sunteți voi, putem vorbi de o energie care să aibă poate legătură cu zodiile de foc, nu e obligatoriu, dar vine ca o oportunitate foarte bună pentru voi care posibil să vină cu o ofertă unde voi va trebui să decideți destul de repede și să fiți curajoși. Dar, bineînțeles, trebuie să țineți cont și de cât de real este această ofertă. Pe de altă parte, avem justiția pe partea banilor. Avem justiția. Zodia Berbec, zodii de aer încă o dată, Gemeni, Balanță, Vărsător, un as de... și avem Săgetătorul, da, Săgetător, zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător și Berbec, zodia Berbec. Dragii mei, dragi, se pare că o perioadă, pe partea banilor cel puțin, a trebuit să fiți foarte, la un moment dat, a trebuit să fiți foarte echilibrați cu moderație aici. Aș spune că a trebuit să gestionați banii și să împărțiți veniturile voastre între cheltuieli și în același timp parcă să faceți și un pic de economie. Ați evitat o perioadă bună de timp, riscurile foarte mari din punctul ăsta de vedere financiar și precauția a fost cuvântul de bază. Ați preferat poate soluții mult mai stabile, mai micuțe, dar moderate. Și v-ați adaptat așa un pic cheltuielile în funcție de situație, chiar reducând poate anumite costuri. Când ați văzut că cumva veniturile scad. Totuși avem aici un as de monede, care nu e rău deloc când vorbim de bani. De ce? Pentru că e posibil un venit sau un câștig mic, e adevărat la început, dar care se pare că are șansa de a crește, mai ales dacă voi îl gestionați cu mare atenție. Poate că unii dintre voi ați primit o sumă mică, așa cum am mai spus, niște economii care v-au prins bine la un moment dat, dar aceasta este baza, pentru că de aici voi puteți construi. Și mai mult, să zicem așa, avem o regină de spade, o regină de spade care vine cu o gestionare inteligentă. O gestionare inteligentă, nu știu dacă zodiile astea de aer au avut sau nu o anumită influență, poate voi aveți, unii dintre voi, ascendent în aceste zodii de aer, cert este că voi vă organizați banii, bugetul vostru într-un mod foarte organizat. Mai ales că aici avem și zodia Berbec, avem împăratul. Organizarea, faptul că vă stabiliți niște limite, faptul că vă planificați foarte eficient și foarte bine, sunteți foarte precauți, asta vă ajută să evitați pierderi. Și e un lucru chiar foarte important. Pe de altă parte, cu împăratul aici, aș spune că voi vă creați propria voastră stabilitate financiară tocmai prin această planificare înțeleaptă. Asta aduce ca anumite investiții să fie un pic mai sigure, ca anumite economii să înceapă să se producă pentru viitor, să spunem așa. Unii dintre voi chiar puteți începe o afacere, un proiect destul de solid care să vă aducă un venit constant. Prin ceva mic, este adevărat, poate un mic business, sau printr-o vânzare regulată de anumite servicii necesare comunității, da? Acum, vă planificați
foarte, foarte bine investițiile, sunt foarte bine gândite în ce băgați banii, iar lucrul ăsta duce la justiția. Justiția în această săptămână îmi vorbește de o gestionare a banilor într-un mod foarte responsabil și foarte corect. Unii dintre voi chiar puteți la un moment dat să vă plătiți o anumită datorie la timp, să respectați un anumit contract, dar pe de altă parte mi-arată o analiză foarte atentă la ceea ce cheltuiți și la ce bani vă intră în casă. Deciziile în această săptămână financiare se pare că vor fi bazate pe logică și nu pe impuls, ceea ce este perfect, mai ales văzând și această energie a unui soare în pești care de multe ori poate crea probleme. Pe de altă parte, putem vorbi chiar de decizii importante unde apare poate și semnarea unor înțelegeri, unor contracte care să aibă legătură cu banii, dar nu veți face totul așa pe nepusă masă și fără să o gândiți și fără să luați în calcul. Se vede faptul că pe partea financiară voi sunteți foarte bine ancorați și știți cumva cam ce aveți de făcut. Dacă vorbim de relații, avem un 2 de spade aici. Un 2 de spade, de unde provine el? De la un 4 de monede și de la arcanul major, forța, zodia leu. Dragilor, dragi, ia să vedem ce se întâmplă în cuplul vostru. Se pare că acest 4 de monede cumva, nu știu dacă zodia leu sau poate chiar zodia Capricorn, dar la voi a fost o perioadă în care voi cel puțin, vis-a-vis poate de partenerii voștri, ați avut așa cum să zic eu, ați abordat și acele mici conflicte, poate cu mai multă blândețe, să spunem, cu mai multă răbdare. Ați încercat să-l ascultați pe celălalt, ați încercat poate să discutați cât mai calm anumite probleme din cuplu, ați arătat o anumită afecțiune, ați arătat un anumit sprijin, poate chiar unii dintre voi ați făcut și niște gesturi mai practice. Da? Lucru care, pe de-o parte, cred că v-a ajutat și pe voi, v-a adus un dram de liniște, dar cu siguranță l-a ajutat și pe celălalt, pe partenera voastră. A venit așa ca o încurajare, că lucrurile chiar se pot face și altfel. Și a adus un soi de stabilitate în relația voastră, da? Chiar dacă uneori rigidă, să spunem, s-a pus, desigur, foarte mult accent în ultima perioadă în incinta cuplului vostru, pe siguranța voastră, pe confortul vostru și, în general, pe o atenție mărită, ori pe bani, ori pe casă, ori pe un anumit plan comun, concret, pe care voi vi l-ați făcut. Iar lucrul ăsta a creat așa un mediu sigur și, desigur, un mediu stabil în relația voastră. Ce se întâmplă? Că așa e în viață, când nu sunt lucrurile în echilibru, putem avea stabilitate, putem avea același punct, aceeași dorință comună, dar ce lipsește aici? Lipsesc cupele. Și se ajunge involuntar la acest 2 de spade. Unuia dintre voi îi lipsește emoția, îi lipsește sensibilitatea, sentimentul. Poate tocmai de aceea avem și acest soare în pești. Acest 2 de spade îmi vorbește de faptul că de multe ori în cuplul vostru, posibil în această perioadă, tăcerea să vorbească. Există un echilibru tensionat, să spunem așa, vis-a-vis de un anumit subiect important, poate pentru voi, care nu este discutat.
Acum e posibil ca acest subiect important să nu fie doar la voi, să fie și la partenerul vostru. Cert este că se evită o conversație poate aparent dificilă. Și asta face ca voi, din punct de vedere emoțional, cel puțin o perioadă de timp, să există o distanțare emoțională. E acea energie de a evita. Nu vorbim acum, hai lasă că vorbim altă dată. Dar să știți că e ceva care frământă. Așa cum bine vedem, avem acțiune, avem stabilitate, avem gândire, dar ne lipsește emoție, ne lipsește sentiment. Și e posibil în această săptămână deja să se simtă mai acut această distanțare emoțională și această evitare a acestui subiect. Sau poate a unui anumit subiect, dar intuitiv vă spun că e vorba cu siguranță și de necesitățile până la urmă ale fiecăruia din punct de vedere emoțional. Cei singuri, voi, dragilor, aveți un 6 de monede, un 6 de monede și o regină de cupe. E posibil ca voi în această perioadă ori să cunoașteți pe cineva dintr-o zodie de apă, Rac, Pești, Scorpion, cineva care, eu aș zice că ați simțit oarece empatie vis-a-vis de această persoană, o persoană sensibilă, o persoană care se pare că cumva împărtășiți, sunteți compatibili la anumite valori și la anumite principii și sunteți oarecum curioși, tentați la această conexiune. Lucru care duce la acest 6 de monede. Un 6 de monede care pe plan sentimental pentru cei singuri îmi vorbește de a primi un sprijin, a primi atenție din partea unei persoane, cineva care posibil să-ți ofere ajutor sau să facă anumite gesturi de afecțiune vis-a-vis de voi sau să aveți mici întâlniri plăcute. Da? E un moment, de ce nu, foarte bun ca voi să vă bucurați de această conexiune și să simțiți și cum e să primești bunătate, poate, din partea unei alte persoane. Trebuie să vă spun că e posibil să fie și o conexiune karmică. De ce nu? 6 de monede e renumit pentru această energie karmică. Surpriza săptămânii vine cu moderația, zodia Săgetător, provenită dintr-un 6 de bâte. Se pare că un succes, dar pe care voi va trebui să-l tratați cu moderație, da? Cumva să nu vă luați în cap, ca să spunem așa, să vă adaptați pentru că și să fiți răbdători. Acest 6 de bâte e o recunoaștere, o realizare, o victorie în ceva, dar care cumva să nu vi se urce la cap, să spunem așa. Da? Și să fiți la fel de modești, la fel de echilibrați ca și până acum. Haideți să vedem acum și ce mesaj am pentru voi din fazele lunare. Un mesaj pentru dragii mei din Taur. Un mesaj, te rog. Ia să vedem. Și avem o lună plină în Vărsător, care te îndeamnă să fii cât mai real, și o lună plină, 2 luni pline, vă rog frumos, în Gemeni. Îmbrățișează fluxul vieții. Dragii mei, cele 2 mesaje pentru voi în această perioadă îmi vorbesc de ideea de a fi autentici, de a vă urma propria cale, dar desigur să nu uitați să păstrați legătura cu acei oameni care chiar contează pentru voi. Este o perioadă în care voi
simțiți nevoia de libertate, simțiți nevoia de schimbare, simțiți nevoia de experiențe diferite, dar în același timp nu trebuie să vă îndepărtați de cei dragi, asta doar pentru a demonstra, de exemplu, că sunteți independenți și, în general, așa, să nu respingeți chiar orice regulă doar de dragul de a fi diferit de ceilalți. Da? Pentru că libertatea autentică nu înseamnă să mergi singur împotriva tuturor, ci să ai curajul să fii tu însuți, rămânând în același timp prezent, sincer și de încredere în relațiile voastre. Cum de asemenea și această lună în Gemeni, care ne vorbește de momentul în care voi trebuie să luați o decizie, mai ales dacă vă aflați între două opțiuni. Pe de altă parte, comunicarea, să știți, comunicarea este cheia succesului. Comunicarea este foarte importantă pentru voi în această perioadă, chiar și în cuplu, dialogul chiar vă poate apropia și chiar și cei singuri, să știți că e o perioadă care vă favorizează să cunoașteți această persoană prin dialog, să se schimbe ceva în viața voastră, ceva care pe voi să vă poată ajuta să vedeți mai clar încotro mergeți, așa că evitați să rămâneți blocați în nehotărâre sau să schimbați direcția de fiecare dată când apare ceva nou. Pentru că de multe ori lipsa unei decizii chiar poate să-ți întârzie progresul, dar este important să vă adaptați și să comunicați, să dialogați. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi, pentru această nouă săptămână de iulie. Eu vă mulțumesc că mi-ați fost alături, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să tendiți înalt, să zburați înalt și, desigur, să lăsați ca pacea, lumina, credința și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.